Abuzează de proverbul cere și ți se va da. Când îi dai e fericit, când îi ceri te-a îngropat. Schimbă tonul, se răstește de parcă tu ești dator. I-am zis mai dă-te slobos de la cheia târnător. Dar am luat o hotărâre, am trimis-o și la presă. De la mine nu mai pleacă niciun leu fără adres. Cine vrea să se împrumute, să ceară la provident. Dacă nu să-și ia nevasta, să nu lase amane. Marș, nu sunteți oameni, sunteți câini. Ce vă mai place în pomana, vreți să luați cu 10 mâini. Hai marș, la ghenă cu gunoaiele. M-am lepădat de satana și de toate ramblele. Marș, nu sunteți oameni, sunteți câini. Ce vă mai place în pomana, vreți să